5 lucruri pe care probabil nu le știi. Iconița pentru carburant. Ajungeți la benzinărie să alimentați. Dintr-o dată vă întrebați, oare pe ce parte este bușonul? Pe stânga sau pe dreapta? Dacă știți, treaba este simplă. Dacă nu, atunci este și mai simplu. Vă uitați în bordul mașinii la iconița pentru carburant și identificați pe ce parte are desenat pistolul pentru alimentare. Dacă este în stânga, atunci bușonul este în partea stângă. Dacă este în dreapta, atunci bușonul este în partea dreaptă. Fermoarele. Fermoarul este un lucru banal, dar foarte util. Uneori crucial. V-ați întrebat vreodată ce înseamnă literele YKK? Ce le găsim inscripționate de cele mai multe ori pe clănțăul fermoarului? Acestea vin de la Yoshida Kogyo Kabushi Kaisha, inițialele unei companii japoneze, fondată de către Tadao Yoshida în 1934. Această companie este cel mai mare producător de fermoare din lume, producând peste 90% din fermoarele lumii, în fabrici din 71 de țări. Tot această companie produce și mașinile care produc fermoarele. Basketul. Vă întrebați ce este neștiut despre acest joc. Sunt sigur că nu știați că după 15 ani de la inventarea acestui joc, fundul coșului a fost tăiat pentru a permite căderea mingii. Abia în 1906 au fost introduse inelele de metal și plasa tăiată pentru a permite căderea mingii. Până atunci aruncarea se făcea la 2 coșuri pentru adunat piersici, coșuri făcute din nuiele și fără fundul tăiat. După fiecare marcare trebuia să se oprească jocul și să se folosească o scară pentru a scoate mingea din coș. Cuțitele Swiss Army. Popularele cuțite Swiss Army, produse de către compania elvețiană Victorinox, nu sunt o invenție a lumii moderne. Asemenea, multi-unelte erau folosite de către militarii romani acum 2000 de ani, prin anii 200. Mai mult decât atât, aceste unelte de buzunar nu s-au numit așa. În timpul celui de-al doilea război mondial, soldații americani aveau probleme cu pronunția denumirii acestora. Switzer Offizier Messer, cuțitul ofițerului elvețian. Pentru ei era mai simplu să spună Swiss Army Knife și așa a și rămas numele. Mercaptanul. Atunci când simțim miros de gaz, spunem că miroase a gaz, însă ceea ce mirosim nu este gazul metan. Gazul metan este inodor, deci fără miros. Însă pentru a fi detectate eventualele scăpări de gaze, se introduce o substanță urât mirositoare, numită mercaptan. Deci ceea ce mirosim nu este mirosul gazului metan, ci a acelui aditiv cu miros de ouă stricate, menit să salveze vieți. Imaginați-vă gazul metan fără acest aditiv.